ziua! În lecția de astăzi vom vorbi despre cazurile și despre funcțiile sintactice ale substantivului. Este o lecție de sistematizare la clasa a 6-a, care să-i ajute pe elevi în recapitularea noțiunilor deja învățate. Substantivul în limba română este o parte de vorbire care poate sta în 5 cazuri gramaticale. Cazul gramatical este forma pe care o îmbracă substantivul pentru a arăta funcția sintactică pe care o poate îndeplini la nivelul unei propoziții. Astfel, în limba română avem 5 cazuri gramaticale în care substantivul se poate afla. Primul caz gramatical al substantivului se numește nominativ. Cel de-al doilea caz al substantivului se numește acuzativ. Cel de-al treilea caz al substantivului poartă numele de genitiv. Cel de-al patrulea caz al substantivului se numește dativ. Iar cel de-al cincilea caz al substantivului se numește vocativ. Recapitulăm, cele 5 cazuri ale substantivului sunt nominativul, acuzativul, genitivul, dativul și vocativul. În continuare, vom stabili funcțiile sintactice ale substantivului pentru fiecare caz gramatical. Vom începe cu cazul nominativ. În care substantivul îndeplinește două funcții sintactice. Acestea sunt subiect și nume predicativ. Subiectul răspunde la întrebarea cine, pusă verbului predicat. Spre exemplu, elevii citesc textul. Dacă pun întrebarea cine la verbul citesc, îmi va răspunde substantivul elevii. Asta înseamnă că substantivul elevii îndeplinește funcția sintactică de subiect în această propoziție. Cea de-a doua funcție sintactică a substantivului în cazul nominativ se numește nume predicativ. Această funcție sintactică arată cine este sau ce este subiectul. Spre exemplu, tatăl meu este inginer.
În acest enunț, substantivul inginer oferă o explicație suplimentară despre subiectul tatăl. Astfel, el are funcția sintactică de nume predicativ. În componența predicatului nominal este inginer, alături de verbul copulativ a fi. Recapitulăm. În cazul nominativ, substantivul îndeplinește două funcții sintactice. Acestea sunt funcțiile sintactice de subiect și de nume predicativ. În următorul caz gramatical, în cazul acuzativ, substantivul îndeplinește mai multe funcții sintactice. Acestea sunt: prima funcție sintactică se numește complement direct. Acesta răspunde la întrebările pe cine, ce. Spre exemplu, l-am întâlnit pe Andrei. Punem întrebarea pe cine? Pe cine am întâlnit? Pe Andrei. Da? Substantivul propriu Andrei îndeplinește funcția sintactică de complement direct și stă în cazul acuzativ. Cea de-a doua funcție sintactică a substantivului în cazul acuzativ este complementul prepozițional. Acest complement prepozițional, după cum îi spune și numele, este însoțit în mod obligatoriu de prepoziții. În cazul acuzativ avem atât prepoziții simple cât și compuse. Spre exemplu, întrebările complementului prepozițional sunt despre cine, despre ce. Pentru cine, pentru ce. De la cine, de la ce. Cu cine, cu ce. Și seria poate continua. Spre exemplu, luăm prima întrebare despre cine, vorbim despre mama noastră. Despre cine vorbim? Despre mama, îndeplinește funcția sintactică de complement prepozițional, fiind însoțit de prepoziția compusă despre, aflată în cazul acuzativ. Cea de-a treia funcție sintactică a substantivului, în cazul acuzativ, este cea de circumstanțial de loc. Acesta răspunde la întrebările unde,
de unde, până unde, încotro, dincotro. Spre exemplu, am plecat la munte. Dacă punem întrebarea unde am plecat, îmi va răspunde substantivul la munte, care îndeplinește funcția sintactică de circumstanțial de loc, fiind însoțit de prepoziția simplă la, specifică acestui caz, acuzativ. Următoarea funcție sintactică a substantivului în cazul acuzativ, următoarea funcție sintactică a substantivului în cazul acuzativ este cea de circumstanțial de timp. Această funcție sintactică răspunde la întrebările când, de când, până când, și cât timp. Spre exemplu, dimineață, am mâncat cereale cu lapte. Punem întrebarea când, la care răspunde circumstanțialul de timp și ne va răspunde substantivul dimineață. Când am mâncat cereale cu lapte? Dimineață. Cea de-a cincea funcție sintactică a substantivului în cazul acuzativ este circumstanțialul de mod. Acesta răspunde la întrebările cum, în ce fel, în ce mod. Spre exemplu, elevii citesc cu atenție textul. Punem întrebarea cum, la care răspunde circumstanțialul de mod. Cum citesc? Cu atenție. Asta înseamnă că substantivul atenție îndeplinește funcția sintactică de circumstanțial de mod în cazul acuzativ. Și am ajuns la ultima funcție sintactică a substantivului în cazul acuzativ, cu denumirea de atribut substantival prepozițional. Acesta
răspunde la întrebările care și ce fel de. Spre exemplu, podul de piatră s-a dărâmat. Care pod de piatră înseamnă că substantivul de piatră însoțit de prepoziția simplă de îndeplinește funcția sintactică de atribut substantival prepozițional. Recapitulăm funcțiile sintactice ale substantivului în cazul acuzativ. Acestea sunt complement direct cu întrebările pe cine și ce, complement prepozițional cu întrebările despre cine, despre ce, pentru cine, pentru ce, de la cine, de la ce, cu cine, cu ce. A treia funcție sintactică a substantivului în acuzativ este circumstanțial de loc, care răspunde la întrebările unde, de unde, până unde, încotro și dincotro. Cea de-a patra funcție sintactică a substantivului în acuzativ este cea de circumstanțial de timp, răspunzând la întrebările când, de când, până când și cât timp. Cea de-a cincea funcție sintactică a substantivului în acuzativ poartă denumirea de circumstanțial de mod, cu întrebările cum, în ce fel și în ce mod. Și ultima funcție sintactică a substantivului în acuzativ este cea de atribut substantival prepozițional, răspunzând la întrebările care și ce fel de. Următorul caz gramatical este dativul, în acest caz, substantivul îndeplinește o singură funcție sintactică, aceea de complement indirect. Acest complement indirect răspunde la întrebarea cui. Spre exemplu, i-am oferit mamei un buchet de flori. Punem întrebarea cui am oferit mamei. Asta înseamnă că substantivul mamei îndeplinește funcția sintactică de complement indirect, stând în cazul dativ. Cel de-al patrulea caz gramatical al substantivului se numește genitiv. În acest caz gramatical, substantivul îndeplinește de asemenea o funcție sintactică și aceea de atribut substantival genitival. Acest atribut substantival genitival răspunde la întrebările al, a, ai, ale, cui, puse unui substantiv. De exemplu,
rochia fetei este roz. Punem întrebarea a cui rochie? A fetei. Astfel, substantivul fetei îndeplinește funcția sintactică de atribut substantival-genitival. Am ajuns la ultimul caz al substantivului cu denumirea de vocativ. În acest caz gramatical, substantivul nu îndeplinește nicio funcție sintactică, el doar exprimând o adresare sau prin care îi se atrage atenția asupra unei persoane. Spre exemplu, Ioana citește poezia. Astfel, substantivul Ioana stă în cazul vocativ, fiindcă exprimă o adresare. După cum puteți observa, acest substantiv în vocativ are și o punctuație specifică, fiind izolat de restul enunțului prin virgulă. De asemenea, în cazul vocativ, substantivul poate îndeplini rolul de centru pentru o altă funcție sintactică într-un grup nominal. Spre exemplu, dacă vom spune dragi elevi, vă dorim mult succes. Substantivul elevi se află în cazul vocativ, neîndeplinind nicio funcție sintactică, dar el a devenit centru pentru atributul adjectival dragi în acest grup nominal. Dragi elevi reprezintă un grup nominal. Recapitulăm cele 5 cazuri ale substantivului. Acestea sunt nominativul, genitivul, acuzativul, dativul și vocativul. Vă mulțumesc pentru atenție. De asemenea, în descrierea materialului veți găsi un link pe care vă invit să-l accesați pentru a vă verifica cunoștințele pe care le-ați dobândit în urma acestei lecții.